dacă mă duc la tine... Ești trezit! În anii 60 ne făceam de cap, dar și vorbeam despre asta. Dacă nu retrăiești fiecare clipă, ea trece de o secundă și nu rămâi decât cu un gol imens și cu știrile de la TV. Aveți nevoie și voi de puțină intimitate, ce dracu, orice mamă bună știe asta. Tu vorbești serios? Vai, și eu care credeam că nu mi-am niciun efect asupra bărbaților. Ți-l prezint pe Toma, cel forțos! Ce? Hai, o imagine îngrijorătoare. Așa suntem noi în familia noastră, ne place să ne pupăm și să ne îmbrățișăm des. Acum că suntem frați și noi putem să ne pupăm, să ne pupăm! Numai departe de acum 6 luni eram la coadă la cinema și acum ia uite unde am ajuns. Ce asta? Ok! Te dați două casa! Păi ți-am spus că ești cretin? Păi tu, eu unde vrei să stau? În garaj? Cheia e de la camera asta! E bine să nu se mănăm unii cu alții, e bine să fim alți pe alții. Da, mama, ai dreptate, nu te așa. Neli, când un bărbat reușește să te facă să râzi, îi ierți multe în dormitor. Da, mama, uite că am rămas noi singure. A doua zi, după nuntă cu mama soacră, fac.